Am revenit în platoul Iași TV Live, în continuare discutăm despre autostrăzile din Moldova și alte proiecte de infrastructură care sunt menite să ne ajute să ne dezvoltăm. Împreună cu Irinel Bucur, președintele asociației Hai că se poate, continuăm discuția despre aceste proiecte. Ne spuneai înainte de pauză de publicitate câteva elemente importante despre loturi, despre unele porțiuni din proiecte care sunt avansate, care sunt aproape de încheiere sau altele care încep acum să fie scoase la licitație, ori în alt stadiu. Păi, așa cum am zis înainte, focusul nostru momentan este să vedem cele patru loturi montane care au mai rămas scoase la licitație. Vor fi probabil etapizat până spre finalul anului. Noi insistăm termenul să fie decalat la maxim cât se poate, mai ales că în mare parte oamenii care sunt angajați la noua companie CNIR și lucrează la pregătirea documentației pentru atribuire la licitație de proiectare și execuție, practic 10 persoane, sunt din CNAIR. Oameni care au lucrat pe acest contract, acest proiect, care cunosc foarte bine care sunt problemele, neajunsurile sau provocările acestui proiect și nu vedem niciun fel de problemă ca să se mai întârzie. Mai ales că sunt acolo și niște indicatori de performanță care trebuie îndepliniți, iar la începutul anului viitor, conducerea împreună cu Consiliul de Administrație vor avea o dare de seamă referitor la îndeplinirea acelor indicatori sau nu. Dacă nu îi îndeplinesc, nu-și iau niște bani, plus că dacă nu îndeplinesc prea tare, s-ar putea să fie demiși. Așa că, mare atenție, au câteva proiecte, nu-i ca și cum las un proiect să nu meargă, dar merg toate celelalte și atunci, per total, eu am îndeplinit minim 80%. Da? Nu. Având 5 proiecte, ai lăsat unul să nu meargă, te-ai împotmolit la 1, 20% ți-au scăzut. Ți-ai mai împotmolit o leacă la 1, te-ai dus la 60%. Deci nu merge așa. Exact. Nu, asta e tot farmecul momentan. Sper să nu le mai dea niciun proiect momentan. Adică să le vedem pe astea că avansează. Că atunci, știți cum, lucrează cu sabia deasupra capului. Și n-au variantă decât să dea drumul mai departe. După care ăsta de la Iași, sperăm ca cei de la CNAIR, dacă în luna septembrie se obține și HG-ul pentru aprobarea investiției, inclusiv finanțarea, după care se transferă la CNIR, CNIR-ul să lanseze licitația de proiectare și execuție, undeva în luna octombrie, noiembrie, până la finalul anului trebuie să avem licitație de execuție și aici, cel puțin Moțca Lețcani. Noi am preferat inclusiv Lețcani Ungheni. Pe ultimul lot probabil vor trebui să facă o solicitare de finanțare prin fonduri europene, programul CEF. Asta înseamnă programul de mobilitate europeană. Îmi scapă denumirea acum. Și sperăm să-l vedem cât mai repede la execuție. Adică, până acum a fost respectat calendarul? Nu. Uh-huh. Știți că anul trecut, când am avut noi întâlnirea la Ministerul Transporturilor, mi s-a spus foarte clar că, domne, până la finalul anului, era 2023, vom avea licitații de proiectare și execuție pe tot tronsonul montan. Uite, suntem în luna august 2024 și încă mai sunt 4 loturi care nu sunt scoase la licitație. Ne-am trezit ulterior, în 2024, că, domne, știți, nu există audit pentru siguranță rutieră. Fraților, dar nu știați că trebuie făcut? Adică, și vii și spun, domne, dar nu, că dacă nu aveam un SF, gata, nu puteam să facem asta. Fraților, ați făcut auditul pe Suceava-Siret? Da. Bun, aveți SF acolo final? Nu. Nici măcar nu aveți studii geo, sunt doar pe 5 loturi. Ați recepționat, alte 5 nu aveți. Gata, deci despre ce vorbim? Cu cine discuția? Niște minciuni. Niște foști directori de pe la CNAIR, tot neu director de departamente, nu directorul general, tot încercau să ne ducă cu zăhărelul și să ne mai arunce cât o minciunică. Nu mai merge treaba asta, pentru că, de-aia am zis, e foarte important să ajungi să ai acces la niște informații din interior, să înțelegi foarte bine care sunt pașii, că în momentul ăla nu te mai pot păcăli. Și la ora actuală
la multe lucruri nu mai putem fi păcăliți așa cum eram odată. Deci, de aceea au și avansat. De aceea au avansat, că nu mai poți. Presiunea vine constant și direct la țintă, adică nu mai... Prin informații. Exact, nu mai stăm să o lălăim, să încercăm să ne ducem... Exact, era o vorbă cu câțiva ani. Nu merge cu declarații. I-am dat o replică cu manta. Nu merge cu manta. Deci replica o dai direct. Exact, ai descoperit vinovatul, ai pus ținta pe el. De ce? Vinovatul acela va încerca după aceea să scoată ținta de pe el. E vorba de discuții aplicate, nu de declarații. Exact, exact. Da. Și așa se întâmplă. Acum, uite, că tot spuneam de Suceava-Siret, sunt 5 studii geotehnice recepționate, 3 s-au întors la proiectant cu observații din partea CNAIR-ului, alte 2 studii geotehnice n-au fost deloc implementate. Problema acolo e, mai sunt niște studii geotehnice care trebuie refăcute din cauza că probele nu existau, adică eu au spus că au făcut studiile geotehnice. Da. Ai făcut studiul geotehnic și n-ai scos mostra de pământ? Unde e mostra? Păi, am pierdut-o. Păi, cum s-o pierzi? Vii și spui că le-ai făcut și ai atașat aceeași poză la 10 foraje. Păi, unde le-ai făcut dacă... De ce e aceeași poză? Hai, măcar poza să fie diferită, nu? Că nu cred că în același loc, în același mod, le-ai fotografiat pe toate și terenul era identic. Adică, e cam bătătoare la ochi. Și acum asta, subcontractorul respectiv care... Culmea este din Suceava, da? Urmează să fie înlocuit, sunt procedură de a înlocui subcontractorul și a face cu altă firmă, cere N foraje câte mai sunt de făcut, ca să finalizeze și acest tronson. E foarte important și acesta până la Siret, din mai multe considerente, exceptând Ucraina. Sunt beneficii reale sau vor fi beneficii reale pentru noi în momentul în care acest tronson va fi gata. Noi vom avea posibilitatea să participăm activ la reconstrucția Ucrainei. Reconstrucția aia nu înseamnă că noi o facem gratis, adică donăm bani la ucrainieni. Nu. Reconstrucția aceea se plătește. Adică firmele noastre care vor munci acolo vor face un purcui de bani. Și atunci ai nevoie de astfel de infrastructuri să te duci acolo, ai nevoie să-ți faci fabrici și tot ce mai ai tu, că trebuie să începi din timp să le faci în zona Sucevei, practic Suceava va cunoaște un boom în următorii câțiva ani de zile, după ce se finalizează războiul în Ucraina și vor începe să reconstruiască. Despre Bacău-Piatra Neamț, vă spuneam mai devreme că în luna septembrie sperăm noi să vedem licitație de proiectare și execuție, un singur lot. Atișița Albița, este un nume expres aici, avansează greu acesta, încă sunt la faza analiză multicriterială de stabilirea traseului. Au fost mai multe variante. Ba, a venit Transelectrica, spune, domne, dar știți că noi avem un proiect aici cu niște stâlpi de înaltă tensiune, bla bla, trebuie să mutați traseul. Ba, a venit ONG-ii de la APEC, Hidroelectrica, au un baraj pe nu știu unde, de vor să facă acolo o hidrocentrală. Știm, cunoaștem faptul că Moldova suferă din pricina faptului că nu are suficientă energie electrică, trebuie să o spunem. Adică o să deviem un pic mai târziu la subiectul ăsta. Și atunci au descoperit acum o nouă variantă de traseu pe care au trimis-o spre consultare la primăriile de pe raza cărora va trece acest drum, să spună punctul de vedere, să vadă dacă mai sunt observații, dacă mai este vreo pădure, vreo fermă bio, vreo nu știu ce afectat acolo cu fonduri europene ca să nu poată să o construiască. După ce se finalizează și asta, vor trece să facă studiile de teren. Despre 8 am vorbit, dar uite, n-am vorbit de... Avem și A13. Discutăm de... Hai să-ți spunem despre A13, despre Bacău-Brașov mai întâi. Au semnat contractul de completare sau finalizare a studiului de fezabilitate. Știm că acolo s-a oprit contractul la imediat după stabilirea traseului. Proiectantul acela n-avea nicio... Este același proiectant de pe Suceava-Siret, da? N-avea nicio posibilitate să-l finalizeze într-o zonă montană. Erau slabe șanse. Adică proiectul era îngropat dacă rămâne acel proiectant. S-a schimbat acum și este proiectantul care e cel mai potent din punct de vedere financiar și al dotărilor. Este cel care a fost și la noi aici pe A8, doar că e un exemplu prost A8-ul de la Iași, că noi am acumulat întârzieri multe. Exemplu benefic este la Arad Oradea,
De același proiectant s-a mișcat exemplar, adică acolo sunt deja în licitație de execuție, proiectarea fiind și ea finalizată în cadrul contractului, iar realizarea acelui studiu de fezabilitate a fost semnat cu 3 luni de zile după semnarea actualizării celui de la Iași. Adică el poate, dacă vrea. Deci s-a semnat contractul pe A13, CNIR-ul a inițiat protocolul de transfer, a transmis către CNAIR, mă rog, CNAIR-ul a transmis un protocol, CNIR-ul a adus niște completări asupra lui, l-a retransmis la CNAIR și acum urmează să concilierea și hai să-l transfere. Probabil că se va urma aceeași metodologie, se transferă, se pune o documentație la dispoziție într-un format electronic, cei de la CNIR verifică să spună dacă mai au nevoie și de altceva, nu înțelegem noi de ce tărăgânarea aceasta, e doar o chestie de a cumpăra timp. Frate, da, punem tot. Deci de la primul mail pe care l-ai făcut, prima virgulă pe care ai tras-o până la final, da? Tot. Ai tipărit tot, ai pus pe hârtie, dacă nu îmi dai electronic, mi le-ai dat în brațe și asta e, merg mai departe de acolo. Între timp, CNAIR-ul lucrează la acest contract și vom vedea mai departe cum se derulează. Haideți să spunem despre VO Iași Est și conexiunea la aeroport și la Spitalul Regional de Urgență, că aici ne interesează. Varianta ocolitoare din Iași. Varianta ocolitoare din Iași pe parte estică, adică de la Schitu Duca coboară spre Tomești și de la Tomești se duce mai departe spre Golăiești și se înțeapă în aut. De fapt, pe la Radio Aldei cumva coboară, se va înțepa în aop și de acolo la Radio Aldei va exista o bretea care va duce și către aeroport și după care spre Spitalul Regional de Urgență. Traseul încă nu este stabilit nici aici. Există câteva probleme cu studiile de trafic. Motivația a fost, mi s-a comunicat ieri în ședință, că s-a raportat acolo a fi un trafic mult mai mare decât numărul de locuitori care există în localitățile adiacente. Ceea ce e greu de crezut că tu vei avea, de exemplu, un trafic de 10.000 de vehicule pe zi, dacă totalul populației tale în toate localitățile vecine înseamnă 5.000. Adică toți aia 5.000 călătoresc în fiecare zi și pe lângă ăștia mai sunt alți 5.000 care vin în fiecare zi, puțin probabil. Adică e cumva bătătoare lor și au solicitat niște verificări suplimentare cu cei de la CESTRIN, care e compania subordinea CNAIR-ului. Și vom vedea, sperăm noi să finalizeze și lucrul ăsta cât mai repede, ca ulterior să înceapă să deruleze activitățile în teren. Studiile topo, studiile geo, documentație de mediu și așa mai departe. E un proces încet, așa pare. E un proces foarte lent, extrem de lent, adică se mișcă, dar proiectantul este unul care se mișcă greu. Același proiectant a fost la varianta de la Gura Humorului, la profil de autostradă, parte din A14. S-a mișcat acolo fantastic de greu, a avut întârziere peste un an de zile, în condițiile în care a avut tot sprijinul din partea Consiliului Județean Suceava. Adică era acolo un om, pot să-i spun și numele, domnul Cornel Ungureanu, care îi bătea la cap zi de zi. Deci zi de zi stătea călare pe ei. Și cu toate astea au mers foarte, foarte greu. Adică au avut 14 revizii la studiul de fezabilitate. Adică ne înțelege. Sunt greu, merg greu, greu. Noi avem un an de zile doar la studiul de prefezabilitate, care știi ce înseamnă aia? E ca o, nu știu cum să zic așa, ca să nu pară o copilărie. Ca și cum faci un referat pentru la școală. Cam așa e un studiu de prefezabilitate, ca și complexitate comparativ cu un studiu de fezabilitate. E o chestie premergătoare, așa, stabilești tu niște trasee, faci ochiometri, niște costuri, da, vezi, creionezi cumva o idee. Asta, un student asta o face, adică un student de la căi ferate și drumuri, cum se cheamă direcția respectivă, la construcții, da, CFDP. Atâta pot, da? Ok. N-am ce să zic. Mai mult, mai avem un proiect al asociației noastre, pornit și el. Anul trecut am făcut noi studiile de trafic la podul Iloaiei, în luna iulie. Acest segment unde toți nervii șoferilor sunt. Da, ieri am venit spre Iași, am trecut de podul Iloaiei undeva în jurul orei 7, seara, 19 mai precis. Coada era înainte de a doua curbă.
Te referi la intrarea dinspre Iași către Târgu Frumos? Da, dinspre Iași către Târgu Frumos. Chiar era foarte mare. Nu era așa de mare, că a fost săptămâna trecută, parcă a fost chiar până la avion. A fost. Ieri citeam pe un grup din ăsta de WhatsApp că coada s-ar fi dus până spre Lețcani. E greu să cred că s-a întâmplat lucrul ăsta, dar n-am văzut niciun filmuleț că era până acolo și atunci mai sunt astfel de persoane care tot aruncă astfel de zvonuri, dar vom vedea cum stau lucrurile. Cert este că atunci când am făcut proiectul pilot s-a obținut un câștig de o scădere cu 40% a timpilor de trafic în parte minimă, partea maximă s-a scăzut cu 60%, adică, ca să înțeleagă lumea, dacă ți-ar lua 100 de minute în mod normal să traversezi, scăderea de 60% înseamnă că o să-ți ia doar 40 de minute să traversezi, da? Vorbim despre un proiect inițiat de Asociația Hai Că Se Poate, care privește instalarea unor semafoare. Da, corect. Și tot asociația noastră a găsit o firmă care a fost dispusă inclusiv să facă teste partea gratuit. Tehnică, să vină cu dispozitivele aferente, să putem controla acele semafoare. Și a venit practic și cu o proiecție de cum ar trebui setați timpii la semafor, astfel încât să poți asigura un flux de cel puțin 1600 de vehicule pe sens în decurs de o oră. E vorba despre semaforul de la trecerea de pietoni din zona. Sunt trei semafoare acolo, plus a patra problemă care e calea ferată. Unde noi când am pus semafoarele, am observat că de fapt coada se forma la calea ferată. Pentru că fiind denivelată, lumea încetinea acolo. Toată ideea noastră se bazează pe un singur lucru, și anume creșterea vitezei de tranzit prin podul Iloaiei. Odată ce ai crescut viteza, înseamnă că în aceeași unitate de timp poți să treci mai multe mașini. Pe asta se bazează tot conceptul de fluidizare. Nu e că dispare problema, ci se îmbunătățește puțin timpul de parcurgere. Exact. Blocându-i pe ceilalți, nu-ți mai intră fiecare, stă la să rămână, hai lasă-mă și pe mine să intru în coloană sau să fac stânga acolo, să opresc pe ceilalți. Nu mă oprești coloana, o las să meargă fluent timp de 2 minute, după care o oprești 25-30 secunde, au trecut ceilalți, după care iar dai drumul la coloană. Iar aceasta este o soluție temporară până când vom avea o variantă de ocolire sau autostrada, oricare se va face prima și va prelua din trafic. Cam când? După calculele noastre, 2028 ar fi cel mai devreme și surprinzător, autostrada va fi atunci prima, nu varianta de ocolire. La variantele de ocolire avem o experiență nu tocmai plăcută, cu proiecte care durează foarte, foarte mult. Cu un studiu de prefezabilitate un an. Trecând peste asta, chiar dacă avem studiu de fezabilitate, gata, e procedură de avizare și obținerea acordului de mediu pentru varianta ocolitoare la podul Iloaiei, luăm exemplu de la Bârlad. La Bârlad s-a semnat contractul undeva prin 2018, s-a făcut proiectarea tehnică, a durat mult mai mult decât trebuia să dureze și prin 2020 s-a dat ordine de începere. Pentru execuție. Suntem în 2024 și abia acum este gata. Adică durează foarte mult. Nu poți să spui, domne, în 6 luni este gata. Cum mai au și eu declarații din astea. Un an de zile este gata. Nu va fi gata în atâta timp. N-ai cum să faci. Adică să fim realiști, că nu-ți vine Umbrărescu, nu-ți vine la variante ocolitoare. Să zici că ok, a venit, a început dintr-un capăt până în celălalt instant, în proiect mic. Câteva luni de zile a mâncat-o de... Nu e adevărat. Nu. Îți vin ăștia mai mici. Și atunci începi să te lovești de o căruță de alte probleme. Lipsă de experiență totală. Nu neapărat lipsă de experiență, că li se cere să probeze acea experiență. Doar că n-au forța Lumbrescu. Știi? Adică nu o să vină cu 100 de camioane acolo să apuce să care pământul ca să realizeze terasamentele. O să-ți vină cu 5 camioane. Ce termene avem reale pentru a vedea dacă autostrada A7 va fi gata de circulat, autostrada 8? Autostrada A7 va fi gata de circulat pe ea până la Pașcani în 2025 în mare parte. Este posibil să se mai obțină niște prelungiri, pentru că în momentul în care s-a intrat în teren s-au descoperit niște probleme care au trebuit remediate. Asta înseamnă pe de o parte costuri suplimentare, pe de altă parte înseamnă timp suplimentar. Și ca să vă dau un exemplu, avem fix aici la Iași, în zona nodului Turbion, unde a trebuit să se decoperteze un metru suplimentar, că stratul de fundare nu era bun. Și atunci a decopertat mai mult ca să
stabilizarea să fie foarte, foarte bună, să nu ne trezim că autostrada e la vale, că se surpă, că așa mai departe. Plus că noi în zonă avem cea mai păcătoasă argilă, se cheamă argila de Bahlui. Am aflat-o și eu de la cei care sunt în geotehnică, nu vă gândiți, eu sunt IT-ist, adică habar n-am ce e. Da, interesant cum de la IT ai așa înțeles atât de multe aspecte tehnice. Păi nevoia este cel mai bun profesor, știți? Și am învățat-o, de ce? A spus, că am întrebat și eu, de ce e așa de păcătoasă? Păi am spus, păi argila de Bahlui are o proprietate, și anume, când este secetă, se contractă. E, în momentul în care dă de apă sau dacă ajunge apa la ea, se dilată. Dar știți de câte ori se dilată? De câte ori? Păi își modifică volumul de 10 ori. Adică paharul ăsta, prinde cu argila de asta de Bahlui, am turnat apă peste ea și am făcut 10 pahare unul lângă altul. E, gândiți-vă că ai o autostradă construită acolo, n-ai sigilat foarte bine argila asta să nu poată intra apa în ea și trezești că se umflă de 10 ori și autostrada se face hop. Un deal. Hop, un deal, da? Când e, când e ploaie. Când e secetă, hop. O gaură. Ce, o gaură. Adică scrapă tot asfalt, scrapă tot. Suntem la final. Trebuie să ne spui un termen realist pentru autostrada 8. Autostrada 8 2030 se poate realiza cu un efort suplimentar. Noi avem nevoie de termenul ăsta, avem nevoie de o predictibilitate. Toate firmele din cadrul asociației noastre ne solicită lucrul ăsta. Fraților, am nevoie de predictibilitate să știu cum îmi dozez investițiile ulterioare și când anume încep să pot produce și să pot transfera. Deci avem șanse să fie 2030. Avem șanse 2030, poate 2031 un pic depăși la un lot care ar putea fi mai dificil, dar noi trebuie să plecăm în cap cu termenul 2030. Că se poate și facem tot posibilul ca atunci să fie gata. Că va fi 2031, vor fi 2 luni, 3 luni, 5 luni de zile întârzieri. Haideți în serios, așteptăm autostrada asta din 2007. Nu cred că pentru câteva luni, 3, 4, 5 luni de zile vor reprezenta o problemă, da? Cert e că veți fi cu ochii pe toate, pe toți. Trebuie pe să fim cu ochii în 14 pe toți, că altfel nu se mișcă. Mulțumesc foarte mult pentru informații. Am avea foarte multe în continuare de discutat. Cu următoarea ocazie mai deschidem și alte porți. Mulțumesc încă o dată. Mulțumesc și eu pentru invitație și nu uitați, hai că se poate! Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru atenție. Sunt Andreea Luca. Până săptămâna viitoare, toate cele bune!